Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Da, nu vă gândiți că o să cumpăr skin-ul ăsta, chiar e fain și la ador, dar n-am gemuri. Astăzi, cei de la Supercell ne-au pregătit din nou o nouă surpriză. Dacă faceți 20 de kill-uri cu el Primo, veți primi acest pin, bă, dar e șmecher rău. Acum, hai să-l facem împreună, să băgăm niște Brawl Park aici, să fac cel mai ușor kill-urile și să luăm pinul ăla, zic. Bă, chiar e fain pinul ăla, ce să zic. Era tare dacă ne dădea și skin-ul. E bombă skin-ul ăla, chiar îmi place mult. Haideți. Să știți că mâine urmează un episod destul de interesant. Nu vă dau spoilere, dar ce să zic. Haide, bă, băi, frate, bă, ce bă cu ăștia? Vreau să fac și eu kill-uri sau pinul ăsta mai repede. Și să plictisească oamenii mei aici. Ok. Sară pe tine. Uite cum dau și ultima ta, frate. Bă, frate, da, lăsați-mă, pui mei, pace. Oh. Săriți, mă, cu el. Hai că vin pe tine, orice pentru un kill, vorba aia. Bine că vine și... Dă-te, bă, da, aici, bine, mă, la minte. Vino cu a? Oh, frate. Bă, de ce n-am... Trebuia să am și o răbdare, mă. Haide, mă, mai trebuie să facem câteva kill-uri doar. Dacă dă ăsta ursul, era clar. Și dă și ăsta ultima ta, e clar. Bun. Oh, aveam viața mai puțină că îl băteam. Mamă, toată lumea asta pentru kill-uri aici, mă. Edgarul ăsta ce face, mă? Nu știe că sunt patron aici. Mi-am dat și ultima ta. Bine, frate. Stai în buș ca camperul. Păi, frate. Scrieți voi în comentarii dacă voi ați luat acel pin și întrebarea roșie. V-ați luat și voi skin-ul ăla. Chiar mi-l doresc, da? N-am ce să fac. Nu pot să-l cumpăr, costă prea mult. Nu l-a lăsat 200 HP. Haide, bă. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like, că poate facem și noi 100 de like-uri, 50. Să facem și noi star drop opening-ul ăla bombă. Nu. Bă, da, mai dă-te încolo. Uite-l, bă, uite-l, bă, zici că dă pânziduri, omul meu. Complicat rău. Loser, da, loser, hai. Na, ești al meu, ești. Deci dacă mai scap de mâinile mele, dacă nu ia la kill-ul, bineînțeles. Bă, da, ce mă enervează ursoaica asta, ursul brui. Ziceți cum vreți. Să-mi trag pe al meu. Că vă bat. Vă bat. Hai, ultimele kill-uri. Bun. Bine, mă. Bun. Pas. Dă-mă gol. Bine, mă, gol. Am făcut și cred că și misiune. Scurăs cum e pinul ăsta. Da, m-am făcut-o, mă. Hai să intrăm să-l luăm. Oh, bombă, fraților. Hai să intrăm și într-un meci de solo, că-s curios și animații. Aoleu, am uitat să pun pinul. Bine că am putut să dau. Ok, hai să mergem. Îl punem în locul la ăsta. Ia uite-l, tata. Curios și animații are. Hai să intrăm într-un meci de solo. Și la finalul videoclipului, ca de fiecare dată, promit că voi lua cât un star drop din... Voi deschide un star drop mai pe scolo. Nu știu ce am, de ce mă îmbâlbâi. Ia să vedem. Oi, bă, n-are animații, dar îmi place, dar n-are animații. Era fain dacă s-a mișcat din sus în jos, din stânga în dreapta. Gigi, frate. Cine mă ăsta e de la Supercell? Păi, de ce n-ai făcut animație, mă? Mă, de ce n-ai făcut animație? Nu! Mamă, ia uite-l pe ăsta, ce skin șmecher are. Eu nici n-am schimb pe el prin eu nu sunt fake, băi, sunt original. Uite-l pe Brock. Băi, vrei să mă enervez? Că dau cu mingea de rugby după tine. Unde vii, unde? Gata, te-am spart, gata. Până aici ai fost tu cu ochelaristule. Gigi. Trebuie să mai iau pe Sergiu ăsta, că ăsta e bun. Hai că încerc. Bine? Mai ăla, am uitat cum se numește, cârnatul ăsta. Cârnat. O, doc, ce-o fi el? Splash. Gigi. Mai sunt eu cu Stu. Bine, mă, la limită. Bine, mă, ți-am dat și tu.
Bun. No, acum hai să deschidem și noi un star drop. Hai că luăm unul de aici direct. Rar. Nu, coins. Da, băi, și cam atât a fost cu episodul ăsta. Bănuiesc că ați înțeles și trebuie să faceți, să luați și voi pinul ăla. Ce să mai zic, eu am fost Raul, pe data viitoare.